venit la un nou vlog. În videoul de azi ajungem în Patara, un alt oraș antic din fosta Licia, și vedem plaja Patara, cea mai lungă și mai lată plajă din Turcia. Când am vizitat orașul Kaş, pe care l-ați văzut în vlogul anterior, am văzut că sunt microbuze care fac legătura între Kaş și Patara. După care am aflat că sunt și din Demre autobuze directe care merg până aproape de plaja Patara. Din Demre am luat un autobuz spre Patara, am mers pe malul Mării Mediterane, trecând prin Kaş și prin Calcan. Autobuzul ne-a lăsat la drumul principal, la intersecția spre satul Gelemiş, de unde am avut o plimbare de 4-5 km pe jos până la intrarea în situl de la Patara. Sunt și microbuze care merg până în sat sau până chiar la plajă, doar că sunt destul de rare în extrasezon. Ajunși la intrarea în situl arheologic, ne-am luat biletele care ne-au costat 90 de lire, undeva la 20 de lei. Inițial am trecut pe lângă niște morminte liceene, iar după pe lângă partea de nord a orașului antic. Patara a fost unul dintre cele mai importante orașe din vechea Licia. A fost principalul port maritim al regiunii și este locul în care s-a născut Sfântul Nicolae, așa cum v-am spus în primul vlog despre Demre. Printre ruinele orașului antic se remarcă teatrul orașului, construcția care a fost cândva clădirea Parlamentului și agora. Teatrul orașului antic avea o capacitate de 6.000 de spectatori. A fost scos la suprafață în 2007 pentru că era aproape complet acoperit cu nisip. Din spatele teatrului am găsit o potecă care ducea în partea de sus a sitului arheologic, de unde puteam avea o panoramă asupra zonei, așa că am urcat acolo.
Într-adevăr, de aici vedeam tot situl arheologic de la Patara și vedeam chiar și plaja Patara. După ce am coborât de la punctul de belvedere, am ajuns la clădirea Parlamentului despre care v-am zis. Este bine conservată, a fost restaurată și a fost practic sala întrunirii Ligii Liceene, găzduia circa 1400 de oameni. Liga Liceană a fost prima uniune democratică din istorie, era formată din 23 de orașe din Licia și fiecare oraș, în funcție de mărime și importanță, avea un anumit număr de voturi. Am continuat să ne plimbăm prin sit, mergând pe strada principală din Patara, strada principală care se spune că este cea mai bine păstrată din fosta Licie și care este străjuită de parte și de alta de coloane, multe dintre ele fiind restaurate sau renovate pentru a fi din nou în picioare. În situl de la Patara se fac lucrări în continuare și săpături arheologice pentru că, deși a fost unul dintre cele mai importante orașe antice din Licia, în prezent nu este la fel de bine păstrat sau renovat, restaurat, precum alte orașe, cum e, de exemplu, Mira sau Hierapolis. După ce am vizitat situl antic Patara, am ieșit din nou la drumul care mergea spre plajă și după aproximativ încă 1 kilometru am ajuns la porțiunea de nisip care făcea trecerea spre plaja Patara. E superbă! Uite aici, că ești în deșert. Vreau să nu-ți intre nisip în... E așa de frumos. Acolo e zăpadă. Patara este cea mai lungă și mai lată plajă din Turcia, are 12 km lungime și 500 de metri lățime. Este renumită pentru dunele de nisip fiind de aici și e considerată una dintre cele mai frumoase plaje din lume. Într-adevăr, când te plimbi printre dunele de nisip, ajunge să fie mai mult un deșert decât o plajă. Asta e ceea ce face să fie unică, să zic. Este și unul dintre locurile de reproducere a testoaselor careta-careta. Aici își depun ouăle în perioada mai-septembrie și datorită acestui fapt este o plajă protejată. Nu există construcții de-a lungul plajei, există doar o cafenea, dușuri și toalete la capătul plajei. Nu există sporturi nautice și asta o face să fie un loc foarte liniștit. Se închide la 8 seara pentru a nu tulbura testoasele care cuibăresc aici. În ziua când am fost pe plaja Patara, bătea vântul foarte tare, șansele erau foarte mici să vedem vreo testoasă, chiar dacă ne-am fi dorit să vedem din nou, după ce văzusem pe plaja Caiac zi din Demre. Plaja este una într-adevăr spectaculoasă, foarte lungă. Chiar dacă era un vânt foarte puternic, ne-a plăcut mult să ne plimbăm pe plajă pentru că e diferit. Te simți oarecum ca într-un deșert pentru că te plimbi printre dune de nisip, dar în același timp ești pe malul mării. E probabil una dintre cele mai frumoase plaje pe care am ajuns noi până acum.
altul dinspre est al plajei era o zonă stâncoasă, unde evident că am urcat. Să avem o priveliște și de sus asupra plajei. Sunt valuri mari în majoritatea timpului, intrarea în apă nu este foarte adâncă, vin multe familii și cu copii aici și în ciuda popularității sale, plaja rămâne o plajă liniștită. Este și protejată, dar și în plin sezon, oricât de aglomerat ar fi, nu ai cum să nu găsești un loc liniștit și pentru tine, având în vedere cât de lungă și de lată este plaja. Se merge acolo pe dunele alea? Vă mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Și ne vedem în următorul video!